că ceata urșilor din Dărmănești, coordonați de Hazaparul Iustina. Vă rog să-i aplaudați încă o dată. Și tot în aplauzele dumneavoastră, invit aici pe scenă Jianul de la Dărmănești, coordonat de doamna Arăzoaie Sofia. Invit Jianul de la Dărmănești, coordonat de doamna Arăzoaie Sofia. Vă rog să-i aplaudați și să urăm mult, să le urăm mult succes. Jianul face parte din Teatrul Popular Hăducesc și la Dărmănești se organizează și se joacă de circa 60-70 de ani. Contrar și ciudat chiar, Jianul s-a jucat de anul nou mai întâi în Moldova și abia după 1940 în Oltenia, de unde este originar personajul Haiducul Jianul. Jocul Jianului a fost adus de moldoveni, probabil refugiați din pragul celui de-al doilea război mondial, improvizând din amintire o nouă variantă a Jianului care a ajuns la Românați Dolj, locul de origine a Haiducului. O formă de manifestare a dorinței pentru dreptate, în Valea Trotușului se joacă Jianul de la începutul secolului al XX-lea, inclusiv la Dărmănești, unde își face apariția de Crăciun. La Dărmănești, piesa haiducească Jianul s-a jucat imediat după al doilea război mondial. Haiducii sunt îmbrăcați în ținută oltenească cu frete lungi, costume naționale și obinci. Asemenea, actorilor sunt așezați în cerc pentru a facilita vizionarea formației. Apare anul nou reprezentat de o mireasă, iar apoi apare anul vechi de un moșneam. Anul nou reproșează anului vechi că nu a făcut nimic pentru popor, pentru cei sărați și năpustiți. Dialogul dintre haiduși sugerează îngrijorarea lor pentru întârzierea capitalului care lipsește din cer. Cântecul Jianului, când apare, sugerează motivele care l-au îndemnat să ia calea codrului. Noi, țărani de la sate, vai de noi ce am ajuns, sărați și fără dreptate și fără ajutor de sus. Vrem unire și o dreaptă regire. Apoi apare ciobanul, care cere să fie primit la ceata haiducilor disperat de abuzurile stăpânirii. Potera arestează Jianul, legându-l în lanțuri, mama sa îl răscumpără, conflictul se încheie, iar Jianul este eliberat. Când rolul este jucat bine, gazda și publicul înțeleg și simpatizează cu Jianul, simbolul dreptății, cu haiducii, ciobanul, mama, amanta, chiar și cu capitanul Poterii atunci când îl eliberează pe haiduc. În cântec, Jianul exprimă nemulțumirea și supărarea lui pentru nedreptatea și sărăcia care domină țara. Totul se termină cu bine, ceata mulțumește gazde pentru ospitalitate, îi urează mulți ani sănătate și belșug în toate. Cine ești tu, hai ne spune, care este al tău nume? Tu ești Stepan sau Mihai, glorios trecut la rai? Să-l rupu neapărător pentru acest cinstit popor! Eu sunt care de trecut, care nu s-a spus de barba-n toată. Dar pe tine, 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 a răspunde la cuvânt că zbor creierul în vânt, cu acest depo, ce-mi fac până la voi. Eu sunt anul nou venit și voi fi bine primit, iar pe tine, moș bătrân, te prefac în praf și strum, cu acest ocazit din pentru capul tău gătit. Aha, ce meleasta legat de barba mea! Barba albă strămoșie, numai Domnul să ne știe! Barba albă strămoșească, numai Domnul să o cunoaște! Iar cu această domnișoară, nu mai scot până la capăt, până la primăvară! Și fiind bătrân de tot, mă retrag că nu mai pot și dau drumul la un nou să cânte! Acest an de bucurie noi cu toții
mărgeli, mărgeli, clești de scoas măsăli, pudră de pudrat pentru tăti fetele din sat. Cine a rămas de înșală? Băi, ce poți fi acționat cu pene și a intrat în acest contrimar? Vrei să rămâi fără de bani? Aș eu vreo două, trei panale. Vrei să ți-i dau metalii? Vrei ce spate are stat, va veni al nostru comandat și va fi capul tăiat. Ce-o fi, măi frate, mărinea pe nostru Jean de numai bine? Ce să fie, măi frate, Alexa? Fi-a dormit în brațul la moarte sale și privește la nebunie. Ori l-o fi prins potra grecească și urmărește niciodată. Dar cu toate acestea să cântăm cântări, pentru că deja va auzi îndată va veni. Să cântăm! Haideți român după mine, să vă învăț a trăit bine. Sus la munte, sus la munte, sus române, sus, că acolo jianul dus, sus la munte, sus. I-auzi arma lui cum sună, i-auzi că jianul vine, i-auzi arma lui cum sună, i-auzi că jianul vine. Noi țăranii de la țară, vai de noi ce-am fost ajunși, n-aveam nici păsări prin curte, nici mălai n-aveam de ajuns. Subprefectul ne mai spune că o să avem condiții bune, termenul când s-a plinit și ea l-a jefuit. Bate, chinuie, te bate, dacă n-ai de urs să-i dai, și ți-a tot ce ai prin curte, rațe gâște dacă ai. Și ceva de mai vorbești, la tribunal nimerești, și ceva de mai vorbeai, la tribunal nimereai. Și iar ne-a luat ostat, într-o zi pe la rat, într-o zi pe la rat, mă stoie sus la palat. La poarta palatului, goleratul satului, la poarta palatului, goleratul satului. Bună ziua, frate dușmanul, vă spot răpești că de plin de-o mâna mea cu zile nu mai rămâne. N-am văzut-o prea iubite, capitane, căci dacă o vedeam, belea o cunoște de seara. De mult vrem să încercăm și aceste flinte răpunite pentru capul lor gătite și aceste pistoale vrăzitoare în pieptul lor neplantat și noi astăzi bani aveam. Bravo, bravo, frața Iduș, bată că noi bani avem, dar noi vesel toți suntem. Când vom trăi pe acest popor cinstit, pe dușmanii noștri din țară, cu foxea. Se alungăm. Prea iubite, capitane, ieri în viața mare, mi-a ieșit acest ciocoi spurcat în cale. Ăsta ciocoi ce-a spurcat ce ne jefie prin sat. Acest ciocoi spurcat, dați-i drumul grațiat, fără-i fi vreun ban luat, fără-i fi capul tăiat. Să trăiești, bati jrienică, mai scos din la beleri, șase merg la tăr, la tăr, șase beri, șase mănânc, șase hiu, să tălui, ca micul lichita la schinari, sarabagea, sarabagea, ce-aș mai bea și ce-aș mânca, să trăiești, bati jrienică. Ziua, frățioare, cază prin orașoare, când doctor ce se iubește, că-și mare belea mai este. Oițele mi s-au îmbolăvit, o parte din ele n-a și murit, pe o pustie de găgază, numai doctorul se. Oho, noroc bun, noroc bun! Am auzit că ai nevoie de un doctor bun! Eu uite, te revistez cu cuțitașul la cât ești! Carne și căneu, mari să-i dați-mi ea! Pe pustii, doctor, ca tine, mă las fără de oameni! Hai să mă mai caut și noi să mă mai găsești! Dar tu, băi, păstor! Sunt păstor și eu duc bine, dar părații ceau cu mine! Într-un sat atât de mic, nu-mi e teamă de nimic! Chiar pe loc îl văd în drum, nu-mi e teamă nici de cum! Ori sunt cale de-l întâlnesc, poate bâtă-l nimice! Unoare de lucrez, aș și un cântăr să provezi. Probează! Și alea n-o de ață ras. Rai la de dincolo de carpaș. De sub dobra celor bras. Rai la noi, noi, noi. Și mă sui la munte zor, măi și ele măi. Și-am prins vulturul din zbor, măi și ele, măi. Și l-am prins de la înălțime, măi și ele, măi. Și l-am prins pe cutărime, măi și ele, măi. Și iar le-a luat trei spițele, măi și ele, măi. Te rog, păm, și-a mea plăcere, măi și ele, măi. Primește măceata ta, măi și ele, măi. Doar de măi răzbuna, măi și ele, măi. Te primesc în ceata mea, măi, mocane, măi. Cum doar de te răspuna, măi, mocane, măi. De te lași de mocănie, măi, mocane, măi. Te iau în ceată cu mine, măi, mocane, măi. Eu mă las de mocănie, măi, și ele, măi. Vreau să merg în hoiduce, măi, și ele, măi.
Eu mă las de mocărie, băi, și băi, vreau să mor în haiducie, măi, și băi, treci, bace! Iar la nou foi de nu, măi, jiene, măi, eu sunt miță, ui, hai, du, măi, jiene, măi, care-n codri eu n-am loc, măi, jiene, măi, care-n codri eu n-am loc, măi, jiene, măi, sunt gonit și alungat, măi, jiene, măi, de putere scăutat, măi, jiene, măi, și-am avut două fetii, măi, jiene, măi, ce le purtam cu funițe, măi, jiene, măi, și-a venit urcul purtat. Măi, jiene, măi, pe-amândouă mi l-a luat, măi, jiene. Venim de la Hota, măi, jiene, măi, unde trai eu în Marea Mar, măi, jiene, măi, unde turcul ce purtam, măi, jiene, măi, ce ne jefuie prin sat, măi, jiene, măi. Te rugăm, bade, jiene, până-și-a noastră plăcere, primește-ne ceata ta cu-n dor de-a ne răspună. Primește-ne ceata ta cu-n dor de-a ne răspună. Bă, primesc în ceata mea cu-n dor de v-ați răzbuna. Iar de-aveți voi gânduri bune, vă iau în ceată cu mine. Iar de-aveți voi gânduri rene, uitați pistoalele mele. Trăiesc, poate și el! Cu bânduriță rupta-ncinci, pline codruri de haiduci, de haiduci și de voinici, la tot fagul câte cinci. Slug și șoare la-ți spate, la vreun pistoale încărcate. Haide numai doricele, ne-am făcut casa fostele. Și când vom trece călare, să ne zică căpitane. Și când vom trece călare, să ne zică căpitane. Iată căpitanul vine înarmat, prinde pe Gianu ce n-are scăpat. Iată căpitanul vine înarmat, prinde pe Gianu ce n-are scăpat. Măi, jiene înarmat, cum pe aici ai intrat și te-ai pus de-a tăinuit cu acești tineri voinit? Spune-mi gravă cine ești, cu ce nume te numești, că în furia care mă găsești, aici pe loc te nimicești. Eu sunt Gianu cel cumplit, care din codre am venit cu banda la jefuit. De bună oară de nu crezi? Mergi în codri și ai să vezi. Unde stufele mai mari, zacă în sânge, tu ștepari. Unde stufele mai mici, stau pitița mei, haiduci. Ăștia sunt haiducii mei care toarnă gloanțe în voi, tu vă mumă de ciocoi. Dar răspunsul care mi l-ai dat, meri să fii arestat sub paza acestui vânător pentru pradă și omor. Dar bine, bătul, la prima tăleană mă și pui la opreală. Ai puțin îngăduială cu acest pat de armă în piept când te voi lovi. Pe lume cealaltă te vei trezi. Stai, măi, frate vânător, și mă apere de acest jian îngrozitor ce mă amenință să mor. Măi, jiene îngrozitor, ce faci pradă și omor? N-ai știu că e frate cu mine că te împuși ca și pe un câine. N-ai știu că-s frate cu el că te tai ca și pe un mir. Fiind prins să-mi închin armele în fața dumneavoastră. Păi, mișu și pardonul, acesta este jean îngrozitorul. Acesta jean îngrozitorul îi vândea capul de la nada șorilor, duce la Constantinopol să face împuturi din putura pentru deci în fete de sat. Hai, capitanii mei, până tare, mă duc pe o patea, dau drumul la Frunzuliță, doi bușoi, la biserică în pridvor, stă Gianul înțișor. Cu haiducii tăi ce-ați băgat faimă în ciocoi, ce-ați băgat faimă în noi. Eu de voi lăsa când o fi pe pofta mea, când o fi pe pofta mea. Lai,
să nu vă plec, să nu mă încur. Nici de voi să nu mă încur, nici de voi să nu mă încur. Plângeți voi, haiducilor, plângeți și vă întristați, că jia nu e legat și-l vom duce la închisoare, fără de puș, fără de pistoale, și-l vom duce la închisoare, fără de haiduș, fără de arme. Cum voi duce credincioși și la moarte nemiloși, unde voi vă scuteza pe jia de la stricat? Căjia face de moarte de la capsa, dar la poate. Căjia face de moarte de la capsa, dar la poate. S-o palade în codro verde și acolo aș vrea să mor, să vină șa mea amantă. S-o palade în codro verde, să mă mai jelească o dată. S-o palade în codro verde, dragă Ilenuță, scumpă puiculiță, vino, vino, norma mea, vino, nu mai sta, vino, vino, norma mea, vino, nu mai sta. Foaie verde, foaie lată, tine ești Ian, eu ți-am fost atamantă, tine ești Ian, voi veci ești Ian, dușmanii când te-au legat, tine ești Ian, multe lacrimi am vărsat, tine ești Ian, voi veci ești Ian, multe lacrimi am vărsat, tine ești Ian, făceam o fântână în sat, tine și Ian, voi necerșian, fântână cu cinci zboare, tine și Ian, două dulci și trei amare, tine și Ian, voi necerșian, să dau la dușmanii tăi, tine și Ian, să pleznească fierea în ei, tine și Ian, voi necerșian, să dau la dușmanca ta, tine și Ian, să pleznească fierea în ea, tine și Ian, voi necerșian. Măi, jene, să n-ai teamă, spune tu domniei mele cât în țară ai haiducit mulți creștini ai omorât. Domnule Maria, dar jur pe sfânta flinta mea, cât în țară am haiducit un creștin n-am omorât. Unde vedea săracul, mi-a ascundea în bărtau, unde dea haine de primeneală și bani de cheltuială. Unde vedea turcul spurcat, aș multă mi-a dea sufletul până nu-i luam gâtul. Domnule capitan, de că stau în lățișor, m-a pălit un gândișor. Să-l auzim voinice! Să cânt cânte cu dedor și jana măicuței mele, ea m-a auzit și îndată va veni. Cântă-l voinice! Dragă măiculiță, fiul tău dorit, vino, vino, scumpă maică, vino, de-l vezi chinuit. Vino, vino, scumpă maică, vino, de-l vezi chinuit. Măi stejar pletos și verde, ai la, ai la, ai la. Măi stejar pletos și verde, ai la, ai la, ai la. Pe sub tine nu se vede, hai duce-l din codru verde, ai la, ai la, ai la, ai la, ai la. Pe sau ștera, măi jiene fătul meu, ai la, ai la, ai la. Măi jiene fătul meu, iată ce zăruiesc eu, ai la, ai la, ai la, ai la, ai la. Pe sau ștera, n-ați o pungă cu cinci poli, ai la, ai la, ai la. N-ați o pungă cu cinci poli să te scapi de la închisor, ai la, ai la, ai la, ai la, pe santera. Și una cu bani mărunți, ai la, ai la, ai la. Și una cu bani mărunți să-ți dea drumul iar în munt, ai la, ai la, ai la, ai la, pe santera. De la sol și de la moarte, maica nu te poate scoate. De la sol și de la moarte, maica nu te poate scoate. De la mamă asopțeță, lapte bol și românesc, de am brațe tari ca fierul, ce de voi nu mă căiesc. De am brațe tari ca fierul, și de voi nu mă căiesc. Domnule capitan, de când stau în lățișor, m-a pălit un gândișor. Să-l auzim voinice! Să vă dau o pungă cu poli, din lanțul să fiu deslegat, din temniță scăpat, iar armele de jos să fie iar ale mele. Și una cu bani mă nu să-mi dați drumul iar în munci.
Poate banii ce avea, iar armele de jos le vei lua. Bagă mâna între pistoale și vei da de o pungă mare. Capitane, capitane, deschide ferestrele să ne vedem fețele, să ne auzim vorbele. Mergi, Iene, mergi cu bine, că n-a fost vrednic de mine să omor voinic ca tine. Mergi, Iene, sănătos, căci în palma mea ai fost. Pesam, eram, eram, o scapa și am luat. Pesam, eram, eram, o scapa și am luat. În vicleniș, în vânjale, când jâia nu a scapat, noi murim din întristare și el la fete a plecat. Pesam, eram, eram, o scapa și am luat. Dar tu, măi, cu plinta în spate, dracu' te-am fi păcate, pe jiande l-ai legat, fără bani nu ți-a dat, în temniță l-ai lăsat. Spune-mi dată cine ești, cu ce nume te numești, cu furia care mă găsești, aici pe loc te numicești. Eu sunt vânătorul României care pe câmp de bătălie m-am luptat cu vitejie. De bună oară de nu crezi, am și un cântec să-l probezi. Probează-mi. Ziua scoate noaptea, crește bine timpul de vânat. Inimioara întinerește ca tot din ce-am așteptat. Doarme, doarme cel ce poate, doarme în patul său. Vânătorul n-are noapte, vânător sunt eu. Lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, dar tu, băi, când e gulerat, cu ce drept l-ai arestat pe al nostru comandant? N-aș știu că-i stăpânul codrilor, spaima fanăreaților, sprijinul țăranului. N-aș știu că-i frate bine că te împuși ca și pe un câine. N-aș știu că-ți frate că te stai ca și pe un miel. Spune-mi gravă cine ești, cu ce nume te numești, că în fria în care mă găsești, aici pe loc te nimicesc. Eu sunt capitanul României care pe câmp de bătălie am luptat cu vitejie. Iar cu această săbioară, prea iubita mea surioară, care în vezi va apărea scumpă, dragă țara mea. De bună oară de nu crezi, am și un cântec să-l probez. Probează-l. Soldatul noastră română, română, sprijinit în arme, suspină, suspină. Și din gură așa zice, adă Doamne ca să pice, Turcia, Austria. Și din gură așa zice, adă Doamne ca să pice, Turcia, Austria. Cine nu mai ține așa mult, așa mult, Domnul ține mâna și mai mult, și mai mult. Și unindu-ne pățește, ne vom bate soldățește la engleși americani. Și unindu-ne pățește, ne vom bate soldățește la engleși americani. Când o brava cea vecină, cea vecină, este o țară de Ura! Ura! Ura!
mulțumim Jianu din Dărmănești, vă rog să-i aplaudați, coordonat de doamna profesor Arățoaie Sofia. Mult succes și un an bun! Mergem repede mai departe. Reamintesc, suntem la prima ediție a Festivalului Național de Colinde și Datin din Bătrân din Oameni Buni. Organizatorii acestui festival sunt Primăria Comunei Dofteana, prin amabilitatea domnului primar Bujor Ioan și Consiliul Local, Asociației Cultural-Folclorice Datin Protușene și Școlii Gimnaziale din Cucuiesc. Invit mai departe juriul, ceata de Bădăran din Balcan Frumoasa, județul Bacău, coordonat de domnul profesor Găbureanu Cornel. Vă rog, ceata din Balcan îi aștept aici pe scenă.